Hai să vedem cine... Na. Urmează Miruna. Doi, gata. Doi. Ia să vedem ce avem noi la 2 pentru Miruna. Un ou Kinder. 2 iese din joc. Hai, Marina, hai, te rog, ne foame, vreau să plec acasă, să câștigați odată și odată și voi, și bănuții, și dupe, și... Mira, dă cu... A picat faptul. Jocul continuă. S-au câștigat până acum 5 premii. Cele mari încă nu a câștigat nimeni. Ce-ai făcut? Atenție, 1, 2, 3, start! Maria. Nu. Oh, leu. Ai trimis-o în ceas, în centru la ceas. Exact. Ai ratat. Milimetric, ai dat drept, dar ai dat pe fain. Haideți, mă, că George pleacă la alt concurs. Bang, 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 bang. Eu cred că ăla mai mic e mai bun. Ah! Cine e? Miruna? Ia să vedeți, băi, că Elena câștigă încă un premiu astăzi. E mai norocoasă. Voi, da, așa. Da, da, e 8. Da, dom'le, am văzut. Este 8, vei primi premiul de 5 lei. Să puneți, e bine. Se pune, ia uitați, vedeți? Elena. Au mai rămas în joc 7, ce înseamnă 3 lei, 9, ce înseamnă 10 lei și ultimul, cel mai mare premiu, 20 de lei. Ping! Hai că, Miruna, ai să încep să plângi și tu ca miții data trecută.
Deci se poate. Dacă s-a câștigat la 8, nu? Așa se poate câștiga și la 9 și la 10. Milimetric. Hai, bine, voi, haide! Eu vă mai cu Elena. 7. Eu sunt. Eu sunt cu Elena. Nu e asta. Dar folosește cineva, mă rog? Drept în sacoșă. Nărocere să intre în sacoșă în cauza ta. Hai, Elena, ia bănuții. Alma. E, Hai, da? S-a dat premiul.